Всем привет! De mult nu v-am mai arătat o expresie interesantă în limba rusă, dar reparăm situația chiar acum. O expresie extrem de des folosită de ruși este vieșiți lapșu na ușă, care în traducere mot-a-mot ar însemna a atârna tăiței pe urechi. Da, ați auzit bine, chiar asta înseamnă. Ну, дверь, она не открывается. Я плечом, ногой. Но я решил выбить стекло. Потом я хотел пройти по Dar ca orice altă expresie, ea nu trebuie înțeleasă ca atare. Seamănă foarte mult cu ceea ce zicem noi în română la a prosti, a vrăji sau chiar a duce cu zăhărelul, deci a păcăli pe cineva, practic. Vieșit lapșu na ușă se folosește pentru a descrie o persoană care se laudă, care exagerează cu laudele, care înflorește și denaturează adevărul, bineînțeles cu scopul de a vă păcăli. 3 бассейна!